mai rău, dar Diana au zis că... Semănăm? Da. Dar... În fiecare zi nivelul apei scade cu 3 cm. Atât. Uite-te că nu mă lasă. Băi, ești ratat? Nu, a fost foarte fain. Foarte fain. Chiar Ești foarte în două fain. cuvinte, foarte fain. Foarte fain. Fantasmagorii. Fantasmagorie. Faptul că am fost controlați de parcă am fi fost traficanți de droguri mexicani. Pe cum am văzut. Salutare și bine v-am găsit în Muntenegru după un drum puțin mai lung decât ne-am fi așteptat noi. Cu peripeții? Cu câteva peripeții, dar totul e ok. Ne bucurăm acum de superbul Muntenegru. Și suntem în prima locație de aici, din această țară, și anume Sveti Ștefan. O locație superbă și cam atât. Te ador! Drumul spre Muntenegru ne-a luat puțin mai mult decât credeam noi. Am pornit din... cum se numește? Berat. Din Berat, în jur de ora 5 după masa și am ajuns la ora 12 într-un camping. Normal, drumul era de aproximativ 4 ore jumătate, dar din cauza faptului că a fost și coadă la graniță, precum și faptul că am fost controlați la graniță de parcă am fi fost traficanți de droguri mexicani, pe cum au văzut cu mustața asta și au zis că ăsta sigur mexicano. Și așa un pic mai bronzați acum. Da, deci efectiv ne-au controlat toată duba, o deschis-o, s-a uitat prin dulapuri, ne-au pus să deschidem locuri în care noi până acum n-am umblat, gen de depozitare din autorulotă. Și la început ne-au spus că are nevoie de contractul de închiriere a urlotei și am spus că am rezervat-o prin Booking, am dovada plății, am perioada și au zis că Booking nu înseamnă contract și că nu e suficient. Până la urmă am reușit, că am sunat proprietarul venului și au vorbit acolo în albaneză, nu știu ce au zis, probabil că vrăjală. Dar am fost nevoit să cumpărăm un green card de 15 euro de acolo, de la graniță, care, atenție, am aflat mai târziu, unde am ajuns la camping, că nu e ceva obligatoriu și că e ceva ce e făcut odată la un anumit număr de mașini. Deci e o țeapă, o fentă de-a lor, ca să mai plătești niște bani. Acum nici nu putem zice că practic, și-au făcut treaba, faptul că ne-au controlat sau nu e neapărat deranjant. Nu a durat foarte mult, adică au venit destul de repede. A durat un pic. Apoi a durat un pic, dar nu ne-au ținut, nu ne-au făcut să așteptăm nu știu cât. În fine, dar ideea e faza asta cu green card-ul, că cum, unii plătesc, alții nu plătesc. Dar Mai cheltui niște bani. mie mi se pare că prin simplu fapt că au știut că suntem străini, că nu suntem de acolo, s-a inventat cumva chestia asta cu green card-ul de mai de mult și e o țeapă pentru turiști. Eu așa o văd, sincer, nu ni s-a dat nicio explicație. O zis ca și cum avem contractul în Albania semnat, dar nu e valabil pentru Muntenegru și că să fie o dovadă că e valabil și pentru Muntenegru, adică, nu știu, foarte multe chestii fără sens. Dar da, am ajuns super obosiți la camping, am dormit de-a luat, am făcut un duș și am venit încoace către Sveti Ștefan. Hai. Bună. Cum? Mergem? Aparent am ajuns aici, am vrut să intrăm să vedem și noi catedrala și hotelurile din zonă, dar este închis, nu se poate intra, e pus lacăt. Și am citit un pic pe internet și am aflat că partea asta de stațiune, care este cea mai spectaculoasă și cred că care de fapt face stațiunea să fie atât de cunoscută, este deținută în prezent din anul 2014 de un miliardar rus, care are un grup de 38 de hoteluri
și are hoteluri inclusiv aici, iar din ce am înțeles s-a închis zona aceasta din cauza faptului că el nu mai putea să garanteze intimitate pentru turiștii care se cazau aici. Deși chestia asta, Pare un pic nu știu, pare un pic. aiure, adică închis dita mai cetatea de pe care ai putea profita cu turism din cauza chestiilor de genul. Dar da, business. Dar oricum merită să veniți aici, merită să vă bucurați de plajă, este și parte de nisip, dar predominant este pietroasă. Recomandăm să veniți cu șlap la voi sau cu păpuși de apă, dacă nu, cel mai bine. Lacul Skadar este cel mai mare lac din sudul Europei, fiind situat între Muntenegru și Albania. Aici trăiesc peste 280 de specii de păsări și peste 30 de specii de pești, iar numărul mare de cormorani afectează resursele de pește, cei mai afectați de acest lucru fiind pescarii locali. Un fenomen fascinant al lacului este fluctuația nivelului apei. Când debitul apei a ajuns la nivelul maxim, tot ce vedeți voi aici în față, inclusiv restaurantele, cazările și podul acesta au fost pline cu apă. Deci apa a fost mai sus de nivelul podului. Nu știu exact cum se numesc astea, că n-am înțeles. Dar le-au luat de la nuferi, fel de fructe, sau ce? Și în septembrie se pot mânca. În septembrie sunt bune de mâncat. Da, în septembrie se coc sau ceva de genul și sunt foarte bune pentru inimă. Și are forma unei inimi. Foarte drăguț. Foarte inteligentă natura asta. No. Nu știu, nimeni nu mănâncă. N-am curățat-o foarte bine. O mânca cineva? Are gust a pește. Pește? Da. Can barely stand on 2 feet. Callous fingers tap my weak and shaky knees. At least I can rest my mind. Find some comfort in those yellow and white lines. They've been there all along. Keep traveling on. Tell me, what is this place? Countless people, but not one familiar face. It's not so bad, I suppose. Starting over every time I change my clothes. Even here I'm all but gone. Best keep traveling on. Semănăm? Nu noi le-am rupt. Indică cel copeniță. Nu miroase. Nu miroase a nimica.
așa cu valea din spatele casei. Ce? Parcă seamănă aici cu valea din spatele casei de la Ciugut, așa-i? Da, numai că acolo aveam pelicani. Da, acolo erau și pelicani, aici nu. Mai aveam și niște corcodușe. Da. Aici, Plus, Ciuciu. era mai fain. da. Seamănă. Salutare din nou! Nu ne-am băut E- încă cafeaua de astăzi, suntem așa, ne-am trezit la 5:30 dimineața. Bine, de fapt, ne-am băut cafea, dar era o cafea din aia Nes, așa. La experții și pasionații de noi de cafea, Nu se poate. am făcut așa. diferența. Da, și ne-am luat un cappuccino. Și că numai atâția bani am avut. Da, am luat cappuccino la 2, că rest banii îmi la camper și ni le ne să mergem înapoi. Dar revenim cu un review per total Da. la Al- Cuscadar. Bine, lacul n-are nicio problemă, e foarte frumos. Da. Dar când vii aici, da, și eu am citit cât timp căutam camping pe net, am citit că de cum intri în zona asta, abordează. te abordează o grămadă de oameni cu... No, dacă ai nevoie de cazare, dacă vrei să faci excursii cu barca și toate chestiile astea. Și ne-au bombardat și pe noi și ne-au agățat. Acum, ce să zic, nu știu, mă gândesc poate mai mult așa cu o comparație între ce primești și preț. Da, na, acum asta este. De multe ori ceea ce prezintă ei nu e și în realitate. Și o chestie care iarăși un pic ne-a cam deranjat a fost faptul că aseară, după ce am făcut duș, domnul ăsta care ne-a și abordat, Care are de fapt da, care are de fapt hotelul și așa, ne-au luat să scriem review-uri pe Google Maps și pe TripAdvisor. Chestia e că ne-au pus în română Da, să să scriem, scriem. numai că noi încă n-am avut experiența Da, respectivă. nu am avut toată adică experiența. N-am fost la restaurant ca să vedem cum e mâncarea și așa. N-am fost Da. cu barca încă ca să vedem. Și noi n-am dormit în Cum e hotel, experiența? adică atâta că am făcut un duș, da? No. Și noi la toate, că trebuie să scriem același lucru în mai multe locuri. Și la toate, de exemplu la tripul ăsta cu barca am scris că super fain, ghidul vorbește foarte bine engleză și ne-a prezentat foarte fain, când de fapt nu a fost așa, că Așa ne-am bine, a fost așteptat de noi să treabă fie, omul, dar nu a vorbit, nu vorbește engleză, foarte, foarte puțin. El, s-a străduit acolo să mai zică un alta. Da, chiar s-a ocupat. Mă că da, engleza, dacă voi cumva să-l întreb ceva, Da, n-aveai cu nu, cine. și eu pe TripAdvisor am pus că e un ghid care îți răspunde la întrebări, deci nu, oricum o să modificăm, când o să ajungem acasă să modificăm pe TripAdvisor, dar asta numai ca un sfat, dacă veniți pe aici și neapărat să aveți cash. Da, să aveți și cash, Nu, cred că nu... se poate cu cardul, nu știu, noi acolo am plătit aia 100 de euro cu cardul. Dar aici și, de exemplu, la cafea am avut 3 euro și ne mai trebuia 60 cenți ca să putem să luăm 2 cafele. Și atunci împărțim una. Mhm. Hai tu. Ce mă? Salutare! Nu, salutare! Salutare! Suntem buigați de cap. Dacă știți voi ce înseamnă asta. Nici eu nu știu ce înseamnă asta, deci Adică așa, cum am zis. Mă, e chiar fain cu autorul ăsta. Și am umblat atâta drum și am văzut peisaje superbe.
Da, nu, zău, că și obosești. Eu sunt foarte obosită. Dar ca norocul că am ajuns într-un parc național Cel mai plin de... cunoscut parc național din Muntenegru, chiar Dormitor National Park. Da? Da. Eu n-am știut de el până acum. Este cel mai spectaculos și super vizitat, din câte am înțeles pe internet, în jur de 2-3 mii de turiști în fiecare zi vin pe aici. Sunt care se și cazează, că treci prin anumite orășele, dar cei mai mulți transitează, așa văd, cei mai important și după aia își continuă drumul. Și noi o să stăm astăzi, Până mâine. Mâine vedem cât de mult putem să o lungim. Pe aici sunt multe lucruri de văzut, dar cele mai importante ar fi Black Lake-ul la care mergem acum. După aia canionul Tara, pe care sper să-l vedem astăzi, dar poate îl vedem numai de dimineață. Și Tree Lake-ul. Cam astea ar fi cele mai importante, dar de știut, în tot parcul ăsta național sunt 18 lacuri glaciale. Glaciare. Da, am avut parte și de peripeții pe drum, adică ne-am oprit, am mâncat Și ce peripeți am avut? cu apa gri. Nu, las, e ok. Ne-am descurcat, nu e așa mare lucru. Am schimbat apa gri după 6 zile. Era Și, full. Da, ne-am tot oprit la benzinării, crezând că iau o canalizare sau ceva în care să putem să vărsăm apa folosită, dar aparent toți ne ziceau că în natură. Deci, Și așa am făcut. în natură. N-am avut ce să facem, nu. Ce să facem? N-am avut unde să... Nu mai fost loc. Da, dar nu a fost chiar așa rău, adică chimicalele descompun tot și noi. Dar oricum, acum am ajuns în Parcul Național, unde e răcoare, se Da, e simte super, foarte stați că bine. vă și arătăm ce vedem noi acum. Se simte foarte bine mirosul de... mirosul naturii, a copacilor, a brazilor, se simte miros de brad natural, așa, ca și atunci de Crăciun. Când era pe vremuri, dar acum nu se mai simte nici de Crăciun, dar aici se simte așa că poate veni Crăciunul liniștit. Dar nu am vrea să ne Deși nu-i muzai. Păi, cred că bine așa, mai plin de oameni care vând produse locale, gen gemuri, siropuri, miere, vin, țuică, sau cum naiba se numește la ei? Fără naiba. Fără naiba, da. Se taie. Și peisajul până aici a fost foarte, foarte frumos, drumul până aici. Destul de lung, nu înțeleg cum. Pe GPS îți arată o oră jumate și mergi o oră și îți mai arată că ai mers numai 20 de minute de fapt. Deci mie efectiv așa mi se pare. Probabil și din cauza faptului că drumul e greu și suntem cu autorolota, nu putem merge tare, curbele le luăm destul de greu, că au fost niște serpentine pe drumul încoace, probabil de asta. Dar oricum am ajuns în timp util, îi 5 după masa și am înțeles că în lac se poate face și baie și oricum ar fi, dacă ne-o dat drumul la apă, oricum ar fi apa, eu tot intru. Ne-a dat drumul la apă. Ne-au dat voie să facem baie, am vrut să zic. Ok, revenim cu Am zis imaginea că sunt acolo. buigat. Și uite ce frumos e pe aici, chiar e super fain. Și da. curat Revenim și... cu imaginea de acolo. Da, Pa. pa! Suntem aproape, dar după cum se vede de aici, îi superb. Deci cred că îi superb. Se Să lăsăm vede așa un primul lac contact deodată albastru. cu voi. Se vede un Wow. lac albastru. Da. Wow. Țara asta nu a dezamăgit până acum și nu cred că o să dezamăgească nici mâine. Cât mai avem timp. Vai, Să cât e vizităm de de oameni, frumos. super Deci e cam basme. Deci de povești. Sper că se vede pe cameră la cât de frumos cât e. Vai, deci așa mă arunc în apa asta. Deși nimeni nu notă acum, dar cred că se pot închiria bărcuțe de aici. Ar fi fain. Noi mergem în not. Hai că au fost câțiva care au intrat în apă, îi văd aici.
Și cald, e chiar ok. Vai, și munții ăștia ce frumos se văd! Doamne, ce imaginație bună ai! Superb, superb! Hai în apă, hai! Hai, intrăm? Deci nu, zici că stau pe cum îi zice la alea? Pe foc! Hai să intrăm, că nu mai mă gâdile, tălpile. Doamne, ce frumusețe ai putut crea! Doamne, ce frumusețe ai putut crea! Superb! Superb! Deci suntem pe drum către canion, drumul e rău, dar de-aia au zis că să se oprească, să ia niște prune. Ia uite! Ia uite! Să vadă drumul. Ai, nu vai de capul meu ce e acolo, dragoste. Măi, da, ce priveliște faină! Bine că nu ne-am băgat pe la Ostrov. Ne-am băgat pe aici. La Ostrov nu că e cam... A, bine, nu, acolo sunt și cercul acolo. E bine că suntem numai noi pe drum acum. Da, dacă vine cineva, n-am ce să fac. Cred că trebuie să veni în spate până la canion. Mai avem 1 kilometru, nu 3 minute. Da, cred că drumul o să ne duce direct în mijlocul canionului. Ne aruncăm direct în el. Ai. Am ajuns într-un final și la canionul Tara din Parcul Național Dormitor. Ne așteptăm să fie altfel drumul. Adică la Black Lake, de exemplu, a fost drum asfaltat și doar de la un moment dat a fost barieră, a fost parcare, doar de la un moment dat a trebuit să mergem pe jos și a fost chiar super ok și amenajat și am crezut că și aici o să fie la fel.
Problema e că netul nu ne merge prea bine și atunci am căutat, nu prea am găsit poze exacte sau detalii, gen recenzii, cam pe unde să o iei. It's ok, după care a fost groaznic. Groaznic, deci drum din ăsta bătucit așa de țară, de 3 cai numai. Și acum tot pe aici trebuie să ne întoarcem. Dar e frumos. Din păcate nu am găsit nici viewpoint-ul ăla superb din care se vede tot canionul. Și Nu lacul știu. Tara. Dar se aude apa de aici. Da, se aude apa, nu știu cât ar mai trebui să mergem. Am lăsat și autorulota Mm. că era drumul destul de rău și am zis că hai să nu mai continuăm, că trebuie să mergem și înapoi. Și așa eu chiar am emoții, na. Că e și îngust drumul, e și numai serpentine E pietros. și suntem și cu duba după noi, cu Da, tirul. nesecos. Da, acum nu, sperăm să fie bine. We cannot get out of there with the camera. Yes, not at all. Salutare din mașinuța noastră, micuță și drăguță, numai bună! Am ajuns în România, acum mergem spre Alba Iulia de la București, de la aeroport. Cu ce să începem? Da, am avut o peripeție foarte incitantă, dar parcă nici nu știu ce să zic acum. Îmi amintesc efectiv ce simțeam atunci pe moment, că simți chestia aia când nu poți să controlezi absolut nimic, când lucrurile nu mai stau în puterea ta, nu știi ce să faci. Ești în voia sorții, efectiv. Așa. Da. Doamne, ajută! Cumva, încercam să stăm pozitiv și să avem totuși încredere că o să rezolvăm și am rezolvat. Până la urmă a ieșit totul exact așa cum a trebuit, doar că pe moment îți pui super multe întrebări și având în vedere și zona unde ne aflam, că era în munte și drumul foarte îngust, noi prea lați și lungi, nu știu, mi-a trecut prin cap o grămadă de variante nașpa, dar bine că s-a terminat cu bine. Eu asta am simțit, că n-am făcut noi bine, că, nu știu, cumva am avut prea multă încredere și ne-am aventurat. Nici nu știam unde mergem, adică nu e ca și cum știam că așa o să fie drumul și am zis, hai că ne descurcăm, nu e nicio problemă. Nu am știut unde mergem, pe acolo lucrurile erau foarte bine amenajate, drum frumos, asfaltat, curat, deci se vedea că oamenii sunt pregătiți pentru... Ce am vrut să zic? Nu știu ce am vrut să zic. Adică, nu știu, cumva... Da, că e amenajat și nu ești în voia sorții în vârful muntelui. Da, și Da, exact asta a fost, că am văzut drumul, era drum asfaltat, cât am coborât către canion, după care a urmat o porțiune de drum din ăsta forestier, dar eu m-am gândit că, poate mai aveam 2 km și am zis, poate continuă cu drumul bun sau nu o fi chiar atâta de rău. Deja când am văzut că e drumul prea rău, noi ne-am oprit și am lăsat acolo autorolota și am mers pe jos până la canion. Dar se pare că n-am mai reușit. Am reușit numai de o curbă să trecem, sau de două, nu mai știu câte erau, chiar erau mai ok. Dar după aia de următoarea chiar n-am avut cum, am încercat, efectiv nu mergea nici frâna, nu, pentru că roțile cumva erau
nu știu, erau blocate sau nu știu cum să explic, patinau și atunci cumva mașina frâna, dar din cauza faptului că era abrupt și era pietriș pe jos și nisip, efectiv mașina venea în jos și numai cu frâna de mână am putut să o opresc și să mă parchez undeva și să vedem ce să facem. Și bine, pe lângă chestia asta, nu aveam semnal, nu aveam internet și erau, dar ca norocul, adică cred că ăsta a fost de fapt norocul nostru, unde am rămas noi blocați cu mașina, exact acolo erau 2 case cu un bătrânel, nu vorbea deloc engleză normal și tot, hai să zic, am vorbit cu el ne zicea în albaneză, noi mai gesticulam câte un pic, muntenegreană, ce o fi. Și o zis că să ne dea niște lanțuri, să le punem pe rost și să încercăm așa, dar nu știu, nu, nici vorba. Și o altă bătrânică, și-o suna nepoții, am vorbit cu ei în engleză, le-am spus ce am pățit, au venit acolo, dar noi credeam cumva că ei așa vorbeau cel puțin la telefon, că o să vină și știu ei cum să conducă astfel încât să scoată autorulota. Ne gândeam că probabil nu putem noi, neavând experiență, poate nu facem noi ceva bine sau așa. Dar nu, au zis că nu se bagă. Și până la urmă am stat în drum și în josul canionului erau firme de astea de rafting și au coborât cineva cu o dubă care lucra, o firmă de rafting care mergea să ia oamenii de acolo și era cu un van din ăsta 4x4 și l-am rugat pe el să încerce el, adică eu prima dată m-am simțit neputicios și am zis, băi, poate nu pot eu, nu sunt stare eu să o scot, că nu știu cum. Am zis că omul ăsta de atâta timp vine pe drumul ăsta, sigur știe. O încercat odată, o încercat și a doua oară, s-o da jos și o dat din cap și o zis că nu. Dar norocul că el o știu pe cineva și ori venit după noi 2 băieți cu un Land Cruiser, puteți să căutați pe net, e o monstruozitate de mașină. Dar noi sincer un pic am avut dubii când am văzut-o, că ziceam, băi, e totuși o mașină normală, nu e un truck sau ceva. Mă gândeam oare cum o să ne tracteze, dar efectiv s-au jucat. Efectiv, omul care ne-a tractat din mașină, pentru că unul a stat normal în Land Cruiser și unul a stat în autorulotă ca să ajute. Și băiatul nostru din mașină stătea cu o mână pe geam, cu o mână pe volan și făcea poze și filma autorulotă când o tracta pe drum din al super rău. Deci, 4x4 e 4x4. Bine, chestia asta ne-a dat super mult încredere, că îl vedeam pe el atât de relaxat și am zis, hai că e ok, o să ne scoată ăsta și într-adevăr ne-a ajutat super, super mult. Când am ajuns sus, apa la motor, la biata rulotă, era de... Nu mai știa pe unde să iasă afară. Nu mai știa pe unde să iasă afară, dar tot a fost ok. Ne-a costat, nu chiar foarte mult, sau nu știu ce să zic, 120 de euro, dar având în vedere ce simțeam noi înainte să ieșim de acolo, am zis, bine că am ieșit, bine că am rezolvat, totul e ok. Mi-era frică, sincer, și de chestia asta, că drumul era îngust, veneau și alte mașini, nici alea nu urcau chiar super ușor sau ceva. Și mi-era frică și de chestia asta. Noi cu autorulota și cu încercând să luăm așa demaraj să putem urca, vine altă mașină, n-avem spațiu, ne oprim, mi imaginam super multe chestii. Dacă ne opream, era clar că nu mai avem cum să plecăm de pe loc, iar trebuia să ne întoarcem, deci cumva eu la început m-am simțit neputincios și am zis, nu sunt stare, dar era imposibil. Deci puteai să fii șoferul lui pește, că nu poți să ajuți mașina mai mult decât poate duce, adică uite și pe ăsta cum se bagă. Dar până la urmă, bine că s-a terminat cu bine. Am ajuns destul de târziu în Tirana, mult mai târziu decât ar fi trebuit, dar și firma de la care am închiriat autorulota, toți au fost foarte de treabă. Acum trebuie să luăm legătura cu ei să vedem dacă totul e ok cu autorulota și așa. Ar trebui să primim și o garanție
pe care am plătit-o când am luat autorulota de la ei. Sperăm să o luăm înapoi. Dar nu știu dacă am zis de preț. Prețul a fost 120 de euro pe noapte, au fost 6 nopți, 7 zile, că noi am ajuns, în loc să ajungem la 6, cum ne-am plănuit inițial, am ajuns la 11 noaptea, rupți, deci rupți în gură am fost, când am ajuns în Tirana și deci ne-a costat 720 de euro pe 7 zile, 6 nopți. Prețul mi se pare ok. Prețul e ok, dar autorulota veche, 2001, și anumite chestii nu au funcționat chiar așa cum ar fi trebuit. Frigiderul, am mai avut chestii cu el, ba reușeam să-l pornim, ba nu reușeam, și ce mai fost? Apa la toaletă nu mergea. Cel mai important, invertorul, care practic de fiecare dată când era soare nu ne dădea electricitate și puteam să folosim, și ăla nu funcționa. Era stricat. Deci Nu. Acum, da, având în vedere și noi ce am pățit și că a fost foarte de treabă și nu ne-au pus, nu știu, să plătim în plus, că am ajuns târziu sau așa. Plus cu răspuns oricând, când l-am sunat. Deci dacă vreți să mergeți în Albania, eu sincer vi recomand. Ne puteți scrie, vi recomandăm, e un tip super ok. Vine oricând e nevoie, deci dacă rămâi într-un loc înțepenit în Albania și ai nevoie să vină să te ajute, cu siguranță să vină să te ajute. Așadar, și acestea fiind spuse, Da, cam aici se încheie aventura din Albania și Muntenegru. prima aventură așa, Așa de probă, să zicem. dar o să mai urmeze pentru că ne-a plăcut și cred că ne curge aventura prin sânge și da, Ne vedem la următoarea. cu rulota noastră. Exact. Vă pupăm!